Sunt Andrei și de data asta nu mai sunt cu retardați pe server. Bun. Hai să ne uităm pe la serverul ăsta. Nu pot să zbor în sus, căcat. Adică dacă vrea omul să se pună aici pe blog, unde e Lia? Nu poate. În viața reală, dacă ar exista să zbori, ai putea. Ar fi logic că poți să te pui pe bloc. Și un prieten a tras mapa asta și și-a făcut un server. Eu le dau pum la toți care nu-s fete. Ia-mă de aici. Aici. Unde ești, mă? Unde ești, mă? Bă-te, fată. Mă, așa nu se fac fete, nici dacă bat. Să văd câte fete sunt pe server. Da. Și din sunt câteva fete și eu din ele 2014. Prietenul meu. Fiu, bine că l-am găsit. 2014. Nu spune că ai ieșit de pe server. A ieșit. Uite-l aici. Zi-mă și tu ceva. Unde e hackerul ăsta? Nu spune care este. Bun. Asta nu e 2014 pe care îl caut eu. Sau groază de 2014 dacă... The fuck, credeam că e prietenul meu. Cine e român, auzi la mine? Cine e român? Bun. Bine, eu nu-l cunosc pe Marc 10, așa că nu, să zicem că nu e niciun român. Ai, mă. Uite, ăsta are skin de ăsta. De țigan. Ăsta e țigan. Hai să mergem să-l batem. Ai, e cu fată. Țiganul. Unde-i târfa? Unde-i
Unde e? De vârf asta. Ce de mine? Ei. Da, nici eu. Nu sunt. Pe aici. Nu. Așa, deci... Sunt supărat că nu e niciun român pe server. Pe Cool City am găsit câțiva prieteni de mei de pe Cool City sunt români. Acolo mi-am făcut eu cei mai mulți prieteni. Și Robbie, primul meu prieten român. Am știut că o să mai găsesc români pe server jocul ăsta. Chiar n-am mai știut, n-am mai crezut că sunt români. Deci, dacă nu apărea, cum îl chema, Robbie, eu nu mai aveam nicio șansă să cred că joacă și românii jocul. Dar normal că joacă. Nu mai aveam nicio șansă că mă întâlnesc cu un român. Bun, și ce vom face? Dacă e, lăsați-mi în comentarii serverul vostru, dacă aveți jocul, parola și dacă vreți. Asta e femeie. Mă, iec, mă de aici. Moș, ce te uiți? Nu, să nu te atingi de mine. Nu-s gay. Dar trebuie să trec prin asta? Nu. Uite și pe 2014, care credeam că e prietenul meu. Toată naiba. Bun, și buton magic. Și încerca să oricum să pun pauză la filmare. Nu pot să pun pauză. Așa că voi încerca să găsesc server de români. Și vă mai zic și de data asta, serverul meu e 5 lei, parola 10 lei. Căutați-l dacă aveți jocul. Și e unul online, da, gata. Cine e online, fratele meu? Voi face 2 episoade acum, că e un online. Yay! Ea e iubita mea.
bun să putem pe tu, așa că pa!